Și aștept. pe să vă rog, pregătiți niște tobe, ceva de regie, niște din alea de sărbătoare. Măi, ferește de când aștept. Vezi cum ești? Deci acum tu ești cel care împiedică reuniunea de familie. Cu bagajul, după asta aduc fata, altfel nu aduc. Ea zice că vine. Da, hai, batem palma. Și cine taie? Eu. Nu, domnul Radu taie. Bine, domnul Radu, hai, domnul Radu. Hai să taie care vrea să vedem. Doamne, să văd și vedem. fetița Veronica e aici. Deci promisiunea care e? Ridică-te și duce Viorele pe Ducem fetița la București. Da, să vină și ea înapoi. Să vină și ea, să vină, eu aduc, dar să Deci tu vină... te întorci și tu promiți că... Întâi să vină ea și apoi aduc Bun, fetița. hai, am tăiat. Tăiat, da? Asta a fost. Doamne, să fie într-un ceas. Hai să vedem. Hai că mâine e prima zi din iulie. Mâine și ziua lui Fratesu. Gata, un nou început, un nou întâi. Aoleu. Hai, vă rog eu frumos. Înseamnă... Fii atent, te duci cu mașină, te pleci aici cu colegii noștri. Hai, Atunci gata. Să stea cu voi câteva zile, să o vadă și Veronica, să o plimbe, să uite, e și dați o Maria. pauză, are și doamne Elsa. Elsa. Îmi spunea și doamna Linga că are foarte mult de lucru în această perioadă în grădină și nu poate din cauza fetei. Mai ales că acum poate să stea Maria cu ea. Uite, Maria stă aici lângă noi pe timpul emisiunii. E frumos să stea cu voi, nu a stat atâta preț. Avem două măriuți. Aveți două măriuți? Da. Maria mare și Maria mică. Ce frumos! Înseamnă stăm până când? Până în octombrie aici. Dar puteți să sta... Până când? Până în octombrie? Dar nu ne-ați întrebat dacă mai pot? Mai poate doamna Mirela? Să zicem că da, să sperăm. Hai să ne apucăm de treburi, căci... Hai, că gluma e glumă. Că v-am zis că muncim toată vara, da? Deci toată luna august, de luni până sâmbătă, adică toată, practic, noi până la Crăciun nu mai plecăm. Noi de aici nu plecăm. Măi, eu, voi sper să plecați. Voi stați un pic, nu. Deci nu fac... Eu de aici nu mai plec. Voi nu plecați de aici până la Crăciun? Nu? Stăm aici? Ferească Dumnezeu. Stați așa un pic. Deci nu. Doamnelor, domnilor, acces direct. Eu vorbesc de acces direct și acces de weekend. Nu știm, adică noi suntem aici, nu mai avem pauză. O ținem langă așa că munca nobilează omul. Ce vreau să vă spun? Avem și acces de weekend foarte frumos. Va fi și sâmbătă aceasta de la ora 17. Începe emisiune cu foarte multe emoții și cu povești de viață fascinante. Cu vedete care îmi povestesc secretele lor și cele mai mari patimi și traume din viață, dar mai ales felul în care le-au depășit ne-a interesat. Deci nu ratați acces de weekend în sâmbătă care vine. Gata, Viorela a fost la muncă și e normal. Are familie de crescut, uite, are o fetiță căreia vrea să-i lase ceva în urmă, așa că împreună cu a lui colegă de cântec Liliana Moise au muncit zi de dimineață în Argeș la moșia ei. Ce a făcut acolo și cum s-a descurcat, ce a ieșit, vedem imediat. Viorel, o nouă zi. E cât? 7 dimineața? Soarele e sus. Hai să mergem, ce? Ești timid. Nu suntem în Tokyo, cum scrie pe tricoul tău, dar suntem într-o localitate, iar aici tu cunoști pe cineva. Știi la cine am venit? Păi da, Cine te-a invitat? Liliana Moise, colega mea de scenă. Eu am acceptat provocarea ei. Să vedem ce este. Știi ce te așteaptă? Nu știu ce provocare mi-a pregătit ea. Aici la țară se muncește în principiu, că tu știi că ești de la țară. Ești pregătit de muncă? Dar ce mai muncim? Cum, nu trebuie să și muncești? Păi nu mai muncim. Merge Viorel fără muncă. Ne apucăm de cântat, ne apucăm de jucat. Hai mai bine să sunăm, că văd că nu N-am chef. ai chef. Nu, n-ai. Ia, sunt tu? Ia să vedem dacă... Dar nu merge. Uite, Merge, apasă mai tare. nu merge. Nu e cu task din Viorele, trebuie să apeși. Uite, nu merge. Uite, tu nu vezi că nu merge. Ce vrei, uite. Și ce faci, te duci la București? Te aude. Hai să vedem. Bine v-am găsit. Bine ați venit, bine ați venit, bine ați venit. Ce faceți? Îl așteptam pe Viorel. Avem nevoie, domnul Radu, de oameni aici la muncă. Deci, Viorele, imediat acum te apuci de treabă. Deci, Mă, da, de costit, de prășit, mai intră sau... uleți la roșii. Deci, nici nu știu de ce să ne apucăm acum. Sunt multe de făcut. Foarte multe, da. Haideți să facem cunoștință, cum vă numiți? Moise. Moise. Înțeleg că astăzi îl veți vegea și pe Viorel la munci, nu? Da. Ne spuneți părerea sinceră, dacă se pricepe sau nu, da? Da. Zic să nu mai pierdem timpul și să mergem, nu? Da, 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 da. Nu mai facem, nu mai muncim. Văd că aici e umbră, e bine. Haide că să pune soarele, Și ne Viorele. apucăm de dansat. Să dăm drumul la treabă, gata, haide. Nu. Dansul, ultimul. Sărba noastră ultima. Hai la muncă, Viorele. Da? Hai să mergem. Hai să mergem să vedem. Haide. Care e prima misiune?
Prima misiune, merg de acolo să iau boabele, să-l pun pe Viorel să văd dacă se pricepe într-adevăr, că e de la țară. Da, da. Sper să nu mă facă de râs de rușine. Să vezi ce Să văd dacă știi să dă la păsări de mâncare, Viorele. Să văd cum le strigă, cum le cheamă, cum le cheamă. Trebuie schemate. Bineînțeles, contează și asta. Ce păsări aveți aici? Avem bibilici, avem gâște, avem pui, avem rațe. Hai, Liliana, să-i aduci boabele? Mergi la păsări și să văd cum le dai să mănânce. Cum le Aoleu, chem tu? să vezi acum cum o chem și acest. Să vedem. Ele sunt deja aici. Aoleu, dar ce? Să văd dacă te descurci, haide, te rog frumos. Hai, cum le strigi? Pui. Nu. Nu așa, ia fi atent. Piri, galbena, na, moțatănă, de mâncă, Aoleu. eu îmi fac datoria, Da, ia-te, să mă vadă, socră mea mai. Lu. Hai, Viorel, să te auzim. Nu mă vede. Haide, haide. Mai cu viață, Viorele. Haide. Băi, dar câinele oare mănâncă? La Moldova cum se strigă ea, spune tu? La Moldova. La noi o așa, pui. Hai că să ridică soarele și Hai, lasă, hai să te văd dacă te descurci. are acum mâncare. Ari! Să mă audă soacră mea mai piri, galbenă, na, moțatăna, că-i mâncă de noi mânca, eu îmi fac datoria, să mă audă soacră mea mai. Datoria lui Viorel care e? Datoria lui Viorel, să mergem către Hăleșteu, să vadă și la acolo un lac frumos, cu papură, cu... Ne băgăm Hai în să el, vedem ce nu? găsim acolo. Ne băgăm în el, nu? Nu știu, păi suntem îmbrăcați, nu știu, după ce Păi, am mâncat, l-a scăldat mai târziu, după muncă, nu acum. Cum, acum, ce? Nu, după muncă. De după ce? Coasă, după prășit. Ia uite, Viorel, ce avem noi aici. Ce avem noi aici? Aici e un lac Da? și în el are pești. Apropie-te că nu te mănâncă tu. Mai Ah. e, sunt Ce mai e aici? Sunt și pești. Uite, Viorel, niște flori sunt astea, Da. știi? Astea, Da. din... La noi are altă denumire. Cum se numesc? La noi se cheamă altfel. Cum? Se cheamă cu P ceva o denumire. Cum? Cu P? Dar nu mai știu exact, dar e cu P ceva. Spune Vio, Ia spune. nuferi. La noi se spune... Avem nuferi, avem papură. Noi cu papura asta, când eram eu aici la țară mică, mergeam toamna la tăiat cocenii și legam cu papură o stavă, Exact, asta se brațul de face. coceni. Așa se face. După care îl făceam glugă, Da, știi făceam ce- șiră. Dar știi ce poți face din astea? Ce poți face, mai? Ia să încerci. Ce să încerc? Faci niște sarmale din astea... Nu tot- cred. Ba Deci da. și mai viță de vie. Hai, uite să vezi ce e asta. Aoleu, Unde tu o ce să... prostii spui, măi, Vio, că nu-i la tine la Moldova aici. Hai mai bine la muncă, hai Da, să-i arăți ce A, te pun în apă dacă nu. Hai, Nu, Viorele. că acum să ne rece, încă nu vezi că sunt curenții ăștia de aer reci. Încă nu s-a încălzit apa. Aoleu. Creșteul ăsta de când îl aveți? De mult timp? Da, la avem, cred că de vreo 10 ani. Aici văd o seră, nu? Da? Ne îndreptăm spre primul solar, nu? Că mai aveți. Da. Haideți să mergem. Celălalt e mult mai mare. Aici ce avem? Văd roșii. Aici avem roșii, de la mama lor. Avem castraveți, avem ardei, De iuți și... da, și ardei iuți și ardei gras. Pe când plantăm roșiile și până le culegem, muncim foarte mult. Adică trebuie să fie, deci să fie ca prin curte, știți, ca prin casă. Pământul, să nu fie buruian, să nu fie, să le stropim, în primul rând. Păi, ai zis că să nu fie buria. Păi, puțin așa, asta mai A, ține acolo să nu se uite, usuce. ia. Ești tu aici, Viorel, să prășești. Văd totuși că aici nu sunt foarte multe roșii de cules. Da, păi s-au mai cules din ele, vă dați seama, că noi prindem. Celălalt solar e pregătit pentru Viorel. Pregătit pentru Viorel, să culeagă, să Ce să recoltăm culegi? la greu. Roșiile, dragă. Aici poți să slăbești. Asta e slăbești natural aici. Da? De saună. Da. Adică transpirăm și Exact pe bem natural. apă. Da. Mergem spre livadă, nu? Da. O livadă de meri. Avem meri, avem pruni, Bă, unde vedem fruct? pruni, mai încolo, Vio. A, uite că Liliana Așa te grăbești tu mereu. Liliana, Da, Vio. te-ai laudat de...